Din 25 iulie 2011, câinii fără stăpân din municipiul Gherla au o nouă casă. Este vorba despre un adăpost destinat câinilor comunitari din oraș, a cărei construcție a durat numai puțin de 2 ani de zile și a fost inaugurat la finalul lunii iulie. Adăpostul este administrat de Serviciul de Ecarisaj, înființat în cadrul administrației domeniului public Gherla, serviciu care se ocupă și de identificarea câinilor fără stăpân de pe raza municipiului și capturarea lor în cele mai bune condiții. Adăpostul cuprinde boxe descoperite unde sunt ținuți câinii în perioada caldă și boxe acoperite cu încălzire unde sunt cazate patrupedele în anotimpul friguros. Adăpostul pentru câini a costat municipalitatea din Gherla peste 350.000 de lei și în prezent lucrătorii serviciului de ecarisaj efectuează acțiuni de prindere a câinilor din Gherla. Cum sunt aceștia prinși și ce se întâmplă cu ei odată ajunși la adăpost, aflați din materialul următor. Acțiunile am început cam în data de 19 ale lunii decembrie. Am avut nevoie de câteva pregătiri de obținerea unor substanțe care se utilizează pentru capturare și, mă rog, câteva alte elemente de necesare, ceea ce întârzia puțin până au sosit, până de la cei care le livrează. Și așa că de atunci acționăm aproape zilnic. Bun, să ne spuneți ce se întâmplă cu câinii odată ajunși la adăpost. Prima zi e o zi de acomodare, după evaluarea lor a stării de sănătate de către doctorul veterinar. E o perioadă în care își revin, se acomodează, primesc apa și hrana necesare, după care zilele următoare, vă spun, ei se acumulă din ce în ce mai bine, își primesc aceleași condiții, curățenie, apă și hrană. În unele cazuri sunt revendicări, vin oamenii și exprimă dorința de a-l revendica, întocmim actele necesare și restituim câinele cu condiția să aibă mai multă grijă. Câinii, după ce sunt aduși în adăpost, evaluez starea de sănătate a acestora, lăsăm câteva zile pentru acomodare, unde după aceasta o să îi deparazitez intern și extern. Se va face un vaccin polivalent pentru bolile infecțioase și se va face un vaccin antirabic. Pentru capturarea câinilor folosim pistolul cu CO2 și ca și tranquilizant folosim ketamina în combinație cu xilazina. Sirincile care aparțin pistolului se folosește doza de în sirincă
doza maximă este de 3 ml, se folosește în funcție de talia câinelui, de greutate, de distanța de care se trage și ne pregătim seringi cu 1 ml, cu 2 și cu 3. Dacă avem o talie mai mică de un câine, folosim 1 ml de tranquilizant. Dacă avem o câine mai mare, de exemplu, o talie de 20-30 de kg, că am avut și cazuri din astea, se folosește o doză maximă de tranquilizant.